Hai să zici ziua mea. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Bociu să trăiască, Bociu să trăiască, la mulți ani. Se emoționează și Bociu. Acum de ziua mea am voie să mă și scuz față de voi, că dacă v-am supărat câteodată. Come to apologize on his birthday if he, am făcut-o pentru că mi-am dorit foarte mult să reușim. Cei care sunt de la început știu prin ce am trecut și n-a fost ușor. Ce mă bucur că am reușit să formăm, nu o echipă, să formăm o familie. Și asta se vede. Eu vă urmăresc, vă spionez și pe site-ul vostru și văd reacțiile voastre la orice eveniment și asta e un lucru foarte bun, ceea ce la alte echipe nu s-a întâmplat. In social media and he sees that everyone is together. În fotbal vezi niciodată nu trebuie să fii mulțumit și gata. Încă nu am realizat mare lucru. Păi, dar eu sunt emoționat, mă, ce Dumnezeu. Un bătrân, Doamne, asta mă apuc emoțiile acum. Cadou, vă mulțumesc, nu trebuie, dar dacă batem vineri, să știți că ăla e cadou care puteți să vi-l faceți. E clar și din partea mea o să vină un cadou, o masă normală. Voi de unde o să vă duc. Și poate și o surpriză pentru meciul de vineri. Îmi doresc foarte mult să rămânem pe primul loc, pentru că am muncit mult ca să ajungem aici. Vă mulțumesc de felul cum vă comportați și de respectul pe care mi-l purtați și încă o dată. Am mai greșit, dar n-am făcut-o cu intenție, băieți, e greu și pentru mine. Și mai ales acum e greu pentru că deci am format un grup care oricare ar intra în primul 11, sunt sigur că își face datoria și echipa nu are de suferit. Și gata, e la treabă, că părea mult de poveste.